Claudiu și azi am revenit. Salutare lumea, eu sunt Claudiu și azi am revenit cu un nou episod. Azi ar vrea să joc Clash Royale. Cum vedeți, intru pe el. Voi închide muzica la joc. Acum intru pe el, închid. Eu sunt la Frozen Peak. Eu sunt Arena 8. M-aș bucura să fiu o arenă mai mare. Asta este deck-ul meu. Am mai Wizard. Atâtea legendar, o legendară am. În Arena 8 am Fire, Bats și Fire Spirit. Să fac de live crește hit point-ul, dar nu mai am money. Deci să facem un battle. Începem battle-ul. Sper să-l câștig. Trebuie să țin bine defensivă. Uite. Aici. Gata. Fac, mi-a luat un castel. Hai că iau și eu unul. Trebuie să-l omor pe ăsta. Balonul ăla. N-am ce să bag la balon. Aia va da două hituri. Gata. Lol, uitați cât a dat prințul ăla la castel. A dat un hit balonul. Cred că nu se minte să le mai... Ba da, le mai dau fără bucă. Da. Să așteptăm 10 elixir și îi luăm castelul. Deci, atenție oameni buni, că se bag biciul aici. Deci îi luăm castelul, deci pe asta batem. Cel mai mult am ajuns la 5.000 și ceva de cupe. Acum am... Nu, am ajuns la 2500 și ceva. Acum am multe cupe. După cum vedeți, uitați că bat. Gata, l-am bătut. Primul win dimineața asta. Mi-a dat golden chest din prima. Poate voi face și un chest opening și îl voi pune pe YouTube. Ia să dau la Wizard. Nu la Minon Hort. Dau la Minon Hort. Eu sunt clanul Barbar de Aur. Care vrea să intre, vă rog intrați. Suntem Rusco lider, Denis e liderul. Eu sunt primul pentru că el are Arena 6 după cum vedeți. Cam asta a fost și cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like. Salut!